acest spectacol de jazz care are loc în perioada sărbătorilor de iarnă este binevenit. După cum se poate vedea, deja au fost extraordinar de multe solicitări pentru acest spectacol și clar, va trebui să ne gândim pentru anul viitor, împreună cu organizatorii, să facem mai multe spectacole. Cu toate că avem destul de multe evenimente în această perioadă, teatru, filarmonică, jazz, uite că zălanii sunt foarte dornici de astfel de spectacole și asta... Cum reacționează publicul la aceste evenimente? Extraordinar. În primul rând, am avut o încercare mai timidă, să spun așa, în urmă cu vreo 2-3 ani, la care am văzut reacția foarte bună a oamenilor. Atunci s-a desfășurat la Casa de Cultură Municipală, o sală mai mică, am văzut că este neîncăpătoare, astfel că acum spectacolele se desfășoară la Casa de Cultură a Sindicatelor, care oferă un spațiu mai generos. Practic, din ce s-a văzut, sunt peste 700-800 de invitații care s-au împărțit. Vă mulțumesc frumos! Cu plăcere! Mulțumesc! I think it's an amazing concept because it brings together jazz musicians from all over the world and all over Europe, which leads to other collaborations. For example, after International Jazz Day Romania team and me ended up going to Estonia for further shows and doing more collaborations, and now we're doing something for Christmas, and it keeps going on and on. So I think that overall the concept works really well. We're going to do Santa Baby, Blue Christmas from Elvis because I'm from the South, and My Favorite Things. Hopefully my next show in Romania will be this April for International Jazz Day 2015. Okay, great. A message to your fans out there? Ce faceți? Here we go. Bună seara, doamna Gabriela Hosu! Datorită succesului celor două evenimente de jazz efectuate anul acesta în Zalău, vă gândiți și la anul să sprijiniți evenimentele de jazz? Cu siguranță, anul acesta jazzul s-a bucurat de un foarte mare succes la Zalău. Ni s-au solicitat mult mai multe locuri în sală decât capacitatea sălii și ne dorim și chiar vom sprijini alte evenimente în legătură cu muzica de jazz ce se vor desfășura la Zalău. Îmbrățișăm ideea, ne place acest gen de muzică, foarte mulți tineri vin spre acest gen de muzică și atunci de ce nu? Ce alt eveniment credeți că ar mai merge în Zalău? Foarte bine ar prinde muzica rock. Muzica rock? Muzica rock, da, e bine, da. Sunt foarte mulți tineri care își doresc acest gen de muzică în Zalău. Se organizează, dar foarte puțin, de aceea ne dorim să dezvoltăm și acest gen de muzică în sală. Vă mulțumesc și vă doresc o seară plăcută. La revedere!